Ceau dinamoviști, vreau să vă spun și eu impresia pe care mi-a lăsat-o Dinamo astăzi în amicalul din Polonia. Să încep cu partea negativă, ca să terminăm cu o parte mai pozitivă. Partea negativă ar fi că noi, dinamoviștii, să vedem banderola pe brațul lui Bordușanu, mi se pare o blasfemie. Și chestia asta trebuie să o sesizeze careva și să le spună, să-i transmită lui Mr. Copici sau cine ia decizia de a-l pune pe Bordușanu capitan chiar și în meciurile amicale, nu e bine. Iar băieții de la 48 TV, sper să vadă clipul ăsta, l-au lăudat în prima repriză, parcă ar fi fost Messi. Partea pozitivă, în schimb, este jocul lui Dinamo, pe care l-am văzut îmbunătățit. Am văzut un Dinamo foarte bine în prima repriză, pentru că au jucat majoritatea titularilor, pentru că au fost și câteva absențe. Un câștig foarte mare, Cristian Mihai la mijlocul terenului, o să aveți mari surprize pozitive. Un Musi foarte bun în flancul drept acolo, iar în centrul atacului a jucat cu Pop și mi se pare că e exact postul care îi vine cel mai bine. L-am văzut schimbat față de anul trecut. Cert e că avem un prim 11 destul de bun, dar avem nevoie de bancă de rezerve pentru că acolo suferăm foarte mult. Hai Dinamo!